Salutare și bun găsit din nou la un nou videoclip. Astăzi mi-a venit și mie această mașină de pe Temu, care am comandat-o. Și acum aș vrea să o desfac împreună cu voi, ca să vi-o prezint și vouă, să vedeți despre ce este vorba. Unii dintre voi poate știți, alții nu. Este vorba de un Chemei 229. Spun asta pentru cei care poate o au în prezent și din cauza asta. Asta e cutia, asta e mașina și să vedem dacă avem cumva accesorii. Și avem aici accesorii. Avem un cablu de încărcare prin cablu de telefon cu mufă tip C și aici avem, dacă nu mă înșel, 3 grătare. O să le desfacem să vedem. Da, avem 3 grătare, unul de 3 mm, altul de 1 și celălalt de 2 și o pensulă de asta pentru vopsit barba, ca să zic așa, între ghilimele. Aceasta este mașinuța. Are și un LED albastru, după cum se vede. Și după ce voi da cu ulei pe ea pentru ungerea lamelor, o să-i fac proba pe un client ca să vedem ce poate să facă. De câte am înțeles eu până acum și am văzut, este o mașină foarte performantă pe care o au mulți frizeri în frizeriile lor. De asta am ales să o achiziționez și eu. A costat aproximativ 70 de lei, 60 și ceva de lei aproape 70 de lei și sper să fiu mulțumit, că din ce am văzut din alte videoclipuri și așa mai departe, am văzut că ar fi o alegere bună. Dar rămâne de văzut, cum am spus și mai devreme, vom face o probă pe un client și vedem cum tunde. Până atunci vă las. Și acum îi facem proba cum tunde mașina. Dacă te ciupește sau ceva de genul, să-mi spui, ca să mă opresc. Cam așa piele e. Un fel de skeleton Babyliss, cine știe. Asta e barba. Luăm puțin și la barba aici să vadă. Deci cred că se ia destul de bine, nu? Cam așa. Și ca idee vedem în această imagine și frățiorul mai mare al trimmerului. Aceasta este mașina Chemei 2296. Vine completă. Dacă dorește să o achiziționeze împreună cu trimmerul, adică la pachet ambele. Am pe canalul meu videoclip și la această mașină. O să vă las și în descriere ca să vedeți și despre ea mai multe informații și tot așa cum tunde și această mașină. Le găsiți pe ambele pe site-ul Chemei, complete, la pachet și ce să vă spun mai mult de atât. Vă mulțumesc pentru vizionare și dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați și voi un like și un subscribe.